Cancerul nu este o boală incurabilă. Spune mama unui copil care s-a vindecat Și care acum încearcă să-i ajute pe toți părinții care trăiesc aceeași dramă. Alături de ea e singura asociație din țară care se ocupă de acest lucru fără niciun sprijin de la stat. În 1995, unul din cei 3 fii ai mei a fost diagnosticat cu cancer. Așa începe povestea. O poveste tristă, cu final fericit. Din fericire, după 2 ani de tratament în țară, a fost considerat vindecat. Rodica Critlan povestește acum zâmbind ce a fost greu a trecut. A știut dintotdeauna că această boală poate fi învinsă. Nu și-a pierdut speranța, iar după ce a câștigat bătălia, lupta altor mame a devenit și lupta ei, convinsă fiind că dacă ea a reușit să-și vadă copilul sănătos, trebuie să reușească și alți părinți. Fiind înconjurată de nenumărate probleme întâlnite în spital, am considerat că trebuie făcut ceva. Așa a luat ființă Asociația Pavel, în traducere primind ajutor, viața este luminoasă, o asociație a părinților cu copii bolnavi de cancer. Am încercat să-i convingem că boala este o boală care se poate vindeca. Copiii au un loc numai pentru ei, o cameră mică, plină de jucării, undeva la parterul Spitalului Fundeni. E singurul loc din spital unde simți că viața poate merge mai departe. Fundația pune la dispoziția părinților din toată țara și un apartament unde pot locui gratuit atâta vreme cât copilul este sub tratament. E un apartament donat de o fundație olandeză care suportă și toate cheltuielile de întreținere. Iată cum a reușit o mână de oameni să facă ce nu a fost în stare un întreg sistem sanitar. Orice este posibil, important este să vrei. Urmăriți întregul reportaj mâine la prânz în emisiunea Felicia.